Stați, domnul, stați. Trage pe dreapta, gata. Nu se Bă, de ce cheia veri. Aveți număr de matriculare, ia să văd. Da. Număr de matriculare. Bă, veri, da, am. Unde e numărul? La mine în Ce te Gheozan. faci, bă? Vei numărul în Gheozan. Bă, tu știi ce se întâmplă, mă, dacă mergi așa, băi, nebunule. Băi, îți pierzi toată viața, ești nebun la cap. Toată viața tu ratezi, ești nebun. Da, de ce m-ați oprit? Păi da, uite-te, bă, la tine, trebuie să mergi cu pera asta pe rost. Păi îți fac dosar, te bag la pușcărie, ești nebun. Era ce să-ți fac, eu aplic legea, ești prost. Ce dracu vrei să-ți fac eu ție? Și dacă... Hai repede acum buletinul ca să... Am discutat cu colegul și cu șeful. Din păcate n-am ce să-ți fac. Vi se va întocmi dosar penal. Bă, Aveți 5 zile să vezi la Curtea de Apel, da, la Ministrul Justiției. Dacă nu vom venea dumneavoastră acasă, vă vom lua cu forța și vom pune păi dacă închid poarta. în arest preventiv. Păi o spargem poarta. Nu vine mai... Ce facem? Spargem poarta, avem noi metodul. Berbecul. Spargem poarta cu berbecul, cu tot ce avem noi la dispoziție, da? Venim cu mascați. Păi vreau să văd și eu un nume, o ceva la tine aici. Cum te cheamă aici? Mistrie, da, de la Brigada Rutieră, domnul Mistrie? Mistrie, da. Aha, Domnul Mistrie, da, sunteți înregistrat audio-video, ți se înțeles, da? Deci, vă rog frumos, dați-vă jos de pe acest autovehicul, se va reține, da? Păi stai așa. Dați-vă jos, De hai, ce? Ca așa zic eu. Cum ai zis? Dați-vă jos, am chemat platforma, vine în 5 minute. V-aș ruga frumos să intrați în mașina de poliție. Până așteptăm. Păi de ce? Pentru că așa spune legea, vă rog, haideți, nu mai... Haideți un avertisment, ceva. Nu există, n-am ce să-ți fac, m-am vorbit cu șeful, te-a văzut pe cameră, n-am ce să-ți fac, da? Te-aș lăsa, bă, dar pierd eu jobul, am 2 copii, n-am ce să le dau de mâncare, ești nebun, hai, Haideți mă, ne vedem. O bere, ceva. Hai mă, dă-o direct. 3 coco? Vrei 3 Du-te, coco? mă, de aici, ce are droguri? Ai droguri la tine, ia, Nu. face percheziție. Nu? Ia dă-ți de aici în buzunare. Dar n-am nimic, vezi că e un dic acolo. Asta se reține, da? Ei. Vedem ce filmare ai pe el. Aoleu. Asta? Arma albă? Ce este asta? Ia să văd. Păi Ce nu. este asta? Arma albă? Ce faci cu el? Tai oameni? Nu, domnul. Da, Îmi repar eu la motor. Asta. Cuțitul ăsta? Repar tu la motor, mă? Uite, ce faci, mă? Vii așa la oameni, bă, te tai, așa faci. Deci, altă chestie, o să priți amendă și pentru asta. Haideți, domnul. O altă contravenție, da. Vă rog frumos. Hai, la șosete, Da, vă rog. La șosete, da, Dar n-am, domnul, nimica. Dar nimic, ia dă gândă, la ce ai gândă. Bă. Acum dă joc. Haideți, domnul. Păi da, n-am, mă, ce să-ți fac dacă ești prost, ai tot câmpul să mergi și tu mergi pe aici, bă, dă-o dracu de treabă, păi da, eu îmi fac treaba, bă, n-am ce să-ți fac eu ție, da? Ia, hai să vedem ce ai și Ghiozdan, da? Hai să vedem. Hai să vedem. Asta, apă, da? Nu cum. Ia, pe beau și eu. Hai, că vă bătei joc. Ce este asta, țuică? Da. Este țuică? Da. Ok, deci sunteți și pe laborar. Colegul, adu-n aici un alcool test repede, No. pregătește-l, da? Asta ce, trageți pe nas cumva? Nu. Droguri? Nu-i treaba mea, domnul. E treaba mea. Facem probă de laborator, Treaba da? mea, va fac ce vreau cu ea. Asta, mâncare, ia, așa să vedem. Dă-mă lumină aici, așa. Pâinea asta, trageți pe nas, da? Nu contează ce fac eu cu aia, v-am mai spus, vă repet, de câte ori vă repet. Nu aveți ce să mai repetați, eu am destule evidență împotriva dumneavoastră, nu aveți ce să Păi, mai vă repetați. contest. Da, ce să contești, mă, tu camera, ce să contești, ce să contești, da, hai, urcă mașina ta, să mai zic. Bă, deci, domnule, vă iau cu forță. Dacă nu ne înțelegi frumos, vă iau cu forță, aplic forța. Stați, domnul, stați. Bagă-ți asta și hai, urcă o mașină de poliție. Dacă vreau să fug. Dacă vrei să fugi, te lași la pușcărie. 7 ani, minim. Ai fugit de poliție și că ai condus fără permis, da? Păi dacă tu, că nu nici... Vreau și eu o bascată, de asta, tot ceva. ce circulă pe drum public trebuie să fie matriculat. Dacă eu nu știu ce faci tu, poate omor oameni, poate eu nu știu ce faci tu, dar trebuie să fie matriculat, da? Permisul, unde e permisul? Aveți permis? Câți ani ai? Cât vreau? Zi-mă câți ani ai? 12. Ai 16 ani de timpul la mea. La 16 ani... Așa, polițistul. Băi, Așa. bă, tu la 16 ani tu răspunzi penal, băi, poți să te bagi la pușcărie. Păi dacă Te fug, bagi cu de corecție, nu mai termin. Băi, tu știi că cu astea tu nu mai ai permis. Nu mai poți să iei permis. Și 10 ani nu mai poți să iei permis. da. Da, deci vă rog frumos, haideți aici la colegul, da, mâinile la spate, da? Hai să vă punem că... M-ați băgat la pușcărie. Așa. Haideți la mașina de poliție, vă rog, da? Vedeți capul să nu vă loviți?